observat o chestie. În această perioadă extrem de presantă, absolut excepțională, fără precedent în istorie, care bulversează tot ce cunoșteam noi până acum despre realitățile geopolitice, tehnologice, medicale, politice, economice, trece pe lângă foarte mulți tineri pe alături. De ce? Din aceleași motive pe care le-am expus până acum, pentru că ei așa au fost învățați să nu gândească sau dezobișnuiți să gândească. Dacă apare vreun comentariu sarcastic, uneori chiar batjocoritor, alteori ironic, alteori, cum să spun eu, pro-tehnologie sau pro-vaccin, când te uiți la vârsta celor care a pus această postare, 99,9 sunt tineri între 20 și 30 de ani. De ce? Pentru că ei deja sunt victimele deformate ale sistemului. Generația tânără de astăzi este într-un pericol extraordinar pentru că prelucrarea lor mentală a fost atât de puternică încât ei rejectează tot ce nu cunosc. Ceea ce spun părinții, ceea ce spun media de alternativă, avertismentele feților bisericești, îndemnurile oamenilor cu o ceva mai bună pregătire intelectuală și răspundere, deseori sunt respinse, rejectate de către tineri. Câteva cauze. Societatea în care trăim a fost numită de către sociologii francezi societatea spectacolului și acest concept a devenit un loc comun în exercițiul de analiză a societăților în care trăim la ora actuală. Ce înseamnă societatea spectacolului? Eu nu sunt cetățean, nu sunt un angajat în ceva foarte important spre binele comun, cum spunem noi de obicei. Eu sunt spectator, telespectator, persoană concentrată spre distracție, spre ceea ce se spune la ora actuală între adolescenți, între tineri, ceea ce este cool. Da? Hai să spunem câteva ocupații neghioabe pe care le au la ora actuală în serie și în masă oamenii de azi și după aceea au pretenția că nu înțeleg mai nimic. Bun, mulți nici nu vor să înțeleagă și nici nu știu că nu înțeleg. Telemania este cea care am mai menționat-o. Deci obsesia de a privi televizorul. Am venit acasă, înainte de a îmi face duș, pun televizorul, domnule. Îmi pare că mă informez. Am zis și nu vreau să mai revin. Nu vreți să fiți idioți? Aruncați televizorul peste geam. Sau dați-l unul cel mai înverșunat dușman al dumneavoastră, ca să fim și noi sarcastici. Ok. Vă place să priviți fotbal? Atunci nu vă mirați că nu înțelegeți nimic. Acest spectacol extraordinar care este fotbalul, da? Ironizat încă de marele satiric sovietic Arkady Raikin, este un virus intelectual extrem de periculos. El pare secundar, dar nu este. Vă dau un exemplu. Cândva, acum vreo 25 de ani, vorbeam cu un mare demnitar la București, mă dusesem să iau iarăși nu știu câte de loturi de cărți, să le duc prin sate, prin școlile din Moldova. Discutam ceva foarte serios, inclusiv chestiuni tehnice, câte cărți în cap, câte reviste de istorie și așa mai departe, literatură clasică, ce făceam noi atunci, cu circa 30 de ani în urmă. Discutam, dar undeva în capătul biroului era un televizor deja agățat pe perete. Și la un moment dat ăsta îmi spune, domnul, că stați puțin că meciu. Se răcise cafeaua, am ajuns și la zațul din cafea deja, știți? Și eu m-am uitat de faptul că eu sunt în biroul dânsului, era atât de fascinat de meciul care începuse. La un moment dat, când era o pauză acolo, fie de publicitate, fie, nu știu cum se numesc chestiile astea, reprize, remize, nu mai știu. Niciodată în viață n-am privit fotbalul și nici altora nu le recomand. El zice, da, mă scuzați, a fost ceva foarte, foarte important. Pentru el era important și nu-și dădea omul seama că, de fapt, deconcentrarea, incapacitatea de a se concentra asupra unor lucruri serioase este rodul acestei manii pe care i s-a inoculat din exterior. Haideți alt exemplu. Fiți atenți, gata, nu mai face nimic, o să fie acum Eurovision. Eurovision, ia să vedem, mă, cum dansează și cum cântă caprele astea acolo. Bă, e extraordinar, bă, uite cine a câștigat. Mai bine câștiga asta. Ia pune acolo, domnule, bagă și tu un like. Pune că, domnule, cineva o să... E o ocupație de debili mentali, de cretini, de gunoi uman.
Vă mai dau un exemplu ca să vă enervez definitiv. Of, Doamne Dumnezeule. Olimpiade. Olimpiada. Ia să vedem. Hockey. Ia să vedem. Box. Ia să vedem cum îi dă lui ăsta în botă ăla altul. De ce bărbaților de azi le place să se uite la televizor cum unul dă altuia în bot pe ring? Pentru că în stradă s-ar pișa în pantaloni să facă același lucru dacă cineva îl agresează. Pentru că prea s-a feminizat bărbatul de astăzi. Prea este, cum să spun eu, eunuc. Prea este fără boașe bărbatul de astăzi ca să trăiască din plin sentimentul de bărbăție atunci când este nevoie. Refularea în televizor pentru a vedea cum unul i-a dat la moacă lui altul în cadrul unor competiții reprezintă încă o formă de debilizare, de cretinizare a omului de azi. V-am spus chestiile astea știind foarte bine că foarte mulți dintre dumneavoastră sunt microbiști și chestia asta este o formă de religie, ca să știți. Nu mergeți la biserică? De ce? Că nu aveți timp. Pentru meciul de fotbal aveți timp, așa-i? Pentru șașlâc aveți timp. Pentru o bere cu băieții aveți timp. Pentru biserică nu. Nu-i nimic. Viața asta de aici trece repede. Și acolo, la poarta raiului, o să vă aștepte cei care o să vă recomande să mergeți în altă parte. Aceea cu 5G, lăsați-mă, domnule, o să fie viteză mai mare, o să descărcăm, scăceim, cum zic basarabenii, mai repede video cu chinouri interesante. Dar ce este cu vaccinul? Că eu n-am să vreau cum o să mă forțeze cineva. Bă, uite ce se întâmplă în Germania, uite ce se întâmplă în România, uite ce se întâmplă în Statele Unite. Mai eu n-am să fiu de acord. Îi explici omului că o să vină acasă și o să-l trântească la pământ poliția și o să-i facă injecții în cap și de debil ce erau să fie și mai debil. El oricum, nici dă din mână, nu mă interesează. Stai puțin că eu mă uit la fotbal. Bun, că acum și fotbalul este interzis pentru că fără mască nu poți juca fotbal, nu? Trebuie să păstrezi distanța socială între jucători. Toate astea răspund la capitolul Societatea spectacolului orientată spre cretinizarea omului. Sau dacă vreți, cum să spun eu, noi trăim într-o societate a distracției. Omul trăiește săptămâna ca să ajungă în weekend, cum spunem noi, englezește, ca să mă distrez, domnule. De ce? Pentru că rostul unui vieți lipsite de noimă în ziua de astăzi este să se distreze. Tot am lucrat ca idiotul toată săptămâna. Acum să mă distrez. Ce înseamnă? Să mă îmbăt ca un porc, să merg la un night club, nu? Să mă relaxez, domnule. Mi-au să aminte pe vremuri când mergeam în mașină, puneam tot felul de posturi de radio, după aia de mulți ani nu mai fac treaba asta. Și când e dialogul ăsta interactiv între cântecerile comandate de tineri, da? Care nu e muzică de fapt, este, cum să spun eu, un zgomot care de asemenea idiotizează și de aceea a fost inventat. Poate o să vorbim despre asta altă dată. Ce este muzica, ce înseamnă armonia sonoră și ce înseamnă aceste cacofonii și care sunt rosturile lor. Și de obicei, maimuțoi ăștia de prin studio spun, bă, ce faci? Salut, salut, ce faci? Răspunsul este, mă simt bine. Este generația simțitului bine. Da? Omul confortului. Omul care tinde spre hedonism. Omul care tinde spre relaxare. Omul care tinde spre distracție, spre distragere. Ce înseamnă asta? Mă sustrag capacității de concentrare. Evadez din starea de concentrare. Mă doare capul, domnule. Nu vreau să mă concentrez. Vreau să mă relaxez. Relaxează-te, domnule. Și atunci ești victima, cum să spun eu, nu ca accesibilă. Ești servită pe tavă în calitate de victimă tu ca persoană umană, inamicului, de care nu ești conștient. Cum să te aperi de un pericol de care nu ești conștient că există? De-aia vă place fotbalul, de-aia vă place Euronews, Vision, de-aia vă place televizorul, da? De-aia vă plac filmele, de-aia vă place night club-ul. Aceste plăceri, aceste deprinderi au fost inoculate. Nu vă aparțin, nu țin de identitatea dumneavoastră intimă. Este o identitate de împrumut, fasonată după interesul sistemului. Pentru că altfel ridicați ochii în sus și vă dați seama unde sunt cei care sunt manipulatorii, care, cum să spun eu, trag de fire. Da? Trag de păpuși la nivel de guvernanță, la nivel de organizații internaționale. Se produce dezinformarea și manipularea foarte ușor când omul este incapabil să înțeleagă ce îi se întâmplă, pentru că este concentrat asupra distracției sau întrebări de genul ăsta, cred că le auziți în fiecare zi. Mai ales dacă se încheie vara. Ai fost la mare, ai fost